Vă salutăm și vă spunem bun găsit la emisiunea Creștinul Contemporan. În ediția de astăzi continuăm să vorbim despre tălmăcirea cuvântului dumnezeiesc în limba noastră, alături de domnul Emanuel Conțac, conferențiar universitar la Institutul Teologic Penticostal din București, a cărui prezență în studioul Radio Vocea Evangheliei o salutăm cu drag. Mă bucur să vă regăsesc din nou la această emisiune. În ediția trecută ne-ați prezentat rolul pe care Dumitru Cornilescu l-a avut în traducerea Bibliei, apoi impactul pe care l-a avut această versiune în societatea de atunci, astfel că reverberațiile beneficiilor acestei scrieri sacre, adaptate înțelesului comun, se resimt din plin și în zilele noastre. Totuși, limba este vie, sunt mereu cuvinte care se nasc și cuvinte care mor. Spre exemplu, anul trecut am găsit Biblia din care citisem cu drag în copilărie și am constatat că sunt mulți termeni arhaici care nu se mai folosesc, astfel că textul a devenit greoi de lecturat chiar și pentru mine. Ținând cont, pe lângă specializările dumneavoastră, de domeniile de interes pe care le aveți, și anume istoria traducerii Bibliei, filologia biblică, puteți să ne spuneți, domnule profesor, exemple de texte care au necesitat revizuire atunci sau care astăzi au nevoie de o atenție specială în interpretare, așa ca să ne conturăm și mai bine importanța revizuirii scrierilor sacre. Sunt multe exemple pe care le putem lua atunci când vorbim de revizuire și ați pomenit deja despre faptul că unii termeni nu se mai regăsesc în limbajul actual. Uneori termenii își schimbă sensul. De pildă, în vremea lui Cornilescu era acceptabil să spui poporul Israel a tăbărât la Refidim, pentru că a tăbărâ însemna așeza tabăra. Astăzi, când tăbărăște cineva pe tine, nu e deloc bine, pentru că cuvântul e folosit cu sensul de a se năpusti, a da buzna peste cineva. Deci problema este nu neapărat că unele cuvinte dispar, cum se întâmplă să dispară unele din uzul comun, ci că unele sensuri dispar. Mi s-a întâmplat să lucrez la un moment dat pe un text din Deuteronom, pe care cred că îl voi reproduce inexact, dar care spune în linii mari ceva de felul, nu doar pentru că sunteți voi cel mai numeros popor, v-a ales Domnul, pentru că voi sunteți cel mai mic dintre neamuri. Și m-am frământat multă vreme cu acest verset, chiar profesori de română mi-au atras atenția că este ilogic dacă spui nu doar pentru că sunteți voi cel mai mare, pentru că voi sunteți cel mai mic. Pentru că ar părea la început că se afirmă ideea că Israel este un popor mare, ca după aia să se nege, să se spună tocmai că este mic. N-am înțeles ce logică are acest verset decât atunci când am realizat că termenul doar din textul respectiv are un înțeles mai vechi care nu mai este în uz, el înseamnă doar. Și de fapt textul spune nu doar pentru că sunteți voi cel mai mare. Noi am spune în limbajul modern astăzi nu că ați fi voi, deci este enunțată o ipoteză, este discutată ipotetic o situație, nu se afirmă ceva de genul nu doar pentru că asta, ci și pentru că altceva. Deci avem o folosire a lui doar cu un sens diferit, care nu mai este în uz. Și trebuie să mărturisesc că, deși mă ocup de chestiunile astea de mulți ani, cred că abia după 10 ani mi-a venit această iluminare, pentru că nu mă putusem gândi că există un astfel de sens. El apare de altfel și în Galateni, în pasajul în care Pavel spune nu doar că este o altă evanghelie, și ai impresia la prima vedere, dacă citești naiv, că Pavel spune că da, există o altă evanghelie și în plus mai există și alta, adică nu doar că există o altă evanghelie. Sensul lui doar acolo este nu doar că este o altă evanghelie, adică e de fapt o folosire a unei idei, cam cum am spune noi astăzi, nu că ar fi o altă evanghelie. Deci noi exprimăm lucrurile astea un pic diferit. Dacă nu ești conștient de felul în care funcționează limba, poți crede că traducătorul a greșit. Traducătorul n-a greșit. El a folosit un cuvânt după logica din vremea lui, dar după 100 de ani nouă ni se pare că textul ăla este greșit. Deci unele lucruri nu sunt greșite în traducerea Cornilescu prin raportare la context. Ele pot să ne pară nouă greșite pentru că noi vorbim altfel, dar
Cornilescu, de fapt, a ales o formulare care era bună pentru vremea respectivă. Așa cum și astăzi, în revizuirea pe care noi o facem cu Societatea Biblică Interconfesională și cu filologi din confesiunile principale reprezentate în Alianța Evanghelică, putem să folosim anumiți termeni care poate peste 50 de ani nu vor mai fi înțeleși la fel din cauza schimbărilor care apar în limbă. Cine mai înțelege astăzi ce este un colocint? Ce sunt colocinții? Colocinții sunt niște ornamente la templu pe coloanele templului lui Solomon, sau cine înțelege astăzi ce înseamnă să fii ciracul împăratului? Cirac se mai folosește poate unor câte un literat, poate spune Dragnea și ciracii lui, sau nu știu, adică și prietenii lui și amicii lui, sau politicianul cu tare și ciracii lui. Sunt deci cuvinte care pot fi înlocuite cu termeni mai accesibili. În decalog, porunca să nu prea curvești a fost înțeleasă uneori chiar de cineva într-un articol scris acum 10 ani, să nu prea curvești, ca și când ar fi fost îndemnul, bun, se mai poate, dar nu prea. Am scris la vremea respectivă un articol în care am arătat că acel prea nu are de-a face cu foarte mult, ci este un prefix venit din slavonă și are un alt sens, sensul fiind de fapt să nu comiți adulter, să nu săvârșești adulter. Iată, sunt termeni care nu mai sunt folosiți în limba de astăzi. În textele vechi se spune să nu facă preiubire. Preiubire este adulter, să zicem, de la 1500 din textele lui Corese, 1560. Pentru că nu aveau alt termen. Limba necesită astfel de ajustări și orice versiune a Bibliei după 20-30 de ani ajunge să fie revizuită tocmai pentru a se putea ține pasul cu noirile care apar în interiorul unei limbi. Deci Cornilescu a făcut la vremea lui ceea ce era firesc, adică a luat mai multe versiuni românești, a văzut care este limbajul folosit, unde nu se mai înțelege și unde nu este clar și a dat o traducere care să poată fi ușor înțeleasă inclusiv de cititorul needucat și a folosit și multe note explicative pentru că și-a dat seama că unele chestiuni au nevoie de explicații. Însă Cornilescu a făcut practic un experiment de traducere nemai întâlnit până atunci, pentru că el și-a propus să redea înțelesul unui text, nu să redea în mod literal anumite formulări. Pentru el a primat în acea versiune de la 1921, prima ediție publicată de Societatea Evanghelică Română, a primat interesul pentru înțelesul textului, pentru mesaj și uneori a folosit parafraze, a explicat o noțiune prin mai multe cuvinte, ceea ce este perfect legitim. Dacă vrei să redai o noțiune pentru care nu ai un echivalent exact, atunci poți folosi o parafrază și există precedent în istoria traducerilor. N-a inovat el în mod absolut, dar a avut curajul acesta de a folosi parafraza într-o tradiție biblică unde lucrul acesta nu prea era acceptat. Știm ceva despre locurile în care Dumitru Cornilescu a scris, locurile primelor tipăriri, locul publicării traducerii lui? Cornilescu provine din Oltenia, din Slașoma, din Mehedinți, dar el a lucrat o vreme în București atunci când a fost student. Din 1915 el a fost hirotonit, a devenit călugăr cu metania, cum se spunea în termeni tehnici, la mănăstirea Dobrovăț. Nicodim Munteanu, care era episcop de Huș, a asigurat hirotonirea lui. Dacă nu ar fi fost hirotonit, cred că ar fi trebuit să plece în război și n-ar mai fi putut face traducerea Bibliei. Lucrurile s-au desfășurat în așa fel, dacă putem intra un pic în acest subiect care mi se pare foarte interesant, lucrurile s-au aranjat în așa fel încât dosarul lui Cornilescu a ajuns în atenția Comisiei de la Sfântul Sinod, a ajuns pe ordinea de zi primul în acea ședință din toamna lui 1915. Cornilescu era încă student, el a terminat în 1916 și e un detaliu interesant în această ordine de zi sau în procesul verbal al întâlnirii, pentru că unul dintre membrii comisiei întreabă: candidatul are stagiu militar satisfăcut? Și Nicodim Munteanu răspunde: da, totul este în regulă.
În fapt, nu era așa. Cornilescu încă nu făcuse stagiu militar, dar Nicodim Munteanu a înțeles că e mai important ca Dumitru Cornilescu să poată începe activitatea de traducere și să meargă la Stâncești, i-a și spus că poate să meargă la Stâncești, unde să desfășoare această activitate. La Stâncești, familia Calimachi avea un conac, care între timp a fost distrus din nefericire. În conacul respectiv exista și o bibliotecă extraordinară. Prințesa Raluca Calimachi deținea acel conac în parteneriat cu fratele ei, Jean Calimachi, și în perioada războiului Cornilescu a putut să beneficieze de acea bibliotecă extraordinară și de cărțile pe care i le-a furnizat probabil prințesa, în așa fel încât să poată traduce în tihnă, într-o perioadă destul de scurtă, de muncă intensă, care l-a și surmenat, din câte știm. Deci nu se putea altfel, după 5 ani de travaliu intelectual intens, nu putea să fie decât surmenat. Deci, la Stâncești, în acel conac, foarte elegant pentru vremea respectivă, s-a realizat acea traducere. Astăzi, la Stâncești, nu se mai păstrează decât cripta familiei Calimachi și o biserică pe care au ctitorit-o strămoșii Calimachilor. Există doar câteva fotografii de epocă ce ne ajută să ne dăm seama cum arăta acel conac la 1900, să zicem, și există și mărturii ale unor personaje care au trecut pe acolo. Ea a avut, înainte de a intra Societatea Biblică în scenă, Raluca Calimachi a avut un rol extraordinar pentru a susține traducerea și tipărirea scripturii în limba română. Am mai aflat despre ea că a locuit o vreme, prin anii 40, pe strada Nistrului, care acum se cheamă strada Bahluiului. Este undeva în zona Grivița. Nu știm exact casa, dar a trăit în condiții foarte modeste și toate amintirile despre ea vorbesc ca despre o femeie extrem de pioasă, de o bunătate extraordinară și cu această viziune de a-l ajuta pe om să ajungă la o întâlnire cu Dumnezeu. Eu am găsit doar o scrisoare scrisă de ea din perioada anilor 40, în care îi scria cumnatei sale în franceză, pentru că Raluca Calimachi fusese educată în străinătate, la Geneva și în Germania, cunoștea bine și franceza și engleza și scrie în franceză cumnatei sale vorbindu-i despre Dumnezeu și despre necesitatea de a se întâlni cu Dumnezeu. Deci are inclusiv în documentele scrise de mâna ei, documentele autografe, are această perspectivă foarte frumoasă. Este un regret pentru mine personal că nu știu încă, nu am aflat unde este îngropată, pentru că dacă aș ști, mi-ar plăcea să merg la mormânt și de ce nu să las acolo o floare ca un mic omagiu postum pentru acest efort făcut de o eroină a credinței care rămâne necunoscută majorității credincioșilor și Dumnezeu a lucrat mult prin ea, îi datorăm foarte mult și ori de câte ori mi-aduc aminte de acest nume, sunt emoționat de acest efort pe care l-a făcut și care nu este recunoscut la justa lui valoare. În împărăția lui Dumnezeu, sigur, este Dumnezeu, nu uită niciuna din aceste fapte, dar mi-ar plăcea să se cunoască mai mult despre cele făcute de ea. Care a fost influența versiunii lui Cornilescu în spațiul eclezial și în societatea de atunci? Cum s-a răspândit prima dată? Ecoul a fost unul foarte important. Încă de la primul an după apariție au apărut recenzii. Galaction, de pildă, care avea să devină un inchizitor în contextul afacerii de la Cuibul cu Barză, lăuda acest Nou Testament, îl elogia și găsea că este foarte util pentru studiu biblic, pentru lectura cititorului obișnuit. După ce traducerea a fost asumată de Societatea Biblică Britanică, tirajele au crescut exponențial și avem semnale că s-au tipărit zeci de mii din această carte într-o perioadă în care nu era simplu să tipărești scriptura sau o carte în general, mai ales după război exista această criză de hârtie pentru tipar și totuși în aceste condiții dificile traducerea Cornilescu a continuat să se difuzeze în așa fel încât la sfârșitul anilor 20 tirajele erau uriașe, cum spuneam, ajunseseră la 10.000 de exemplare.
Nu toată lumea a fost încântată de difuzarea pe scară largă a Bibliei. Există și un episod care nu ne face cinste ca societate sau ca țară. În 1933, în luna martie, guvernul a luat decizia de a bloca difuzarea Bibliei în satele românești. Societatea biblică a fost anunțată că nu mai pot merge colportorii, cum erau numiți acești vânzători de Biblii, care mergeau cu valizele din sat în sat și anunțau că au Biblii și cine era interesat putea să cumpere. Ei bine, în luna mai, în 1933, reprezentantul Societății Biblice în Balcan, James Wiles, este nevoit să meargă în audiență la mai mulți miniștri, la ministrul de interne, Mironescu, care era și profesor universitar, merge de asemenea la Nicolae Titulescu, care era ministrul de externe, și ajunge în final și la regele Carol. Carol, fiind înrudit cu Casa Regală Britanică, era sensibil la activitatea Societății Biblice Britanice și n-a fost foarte încântat de ideea că această societate prestigioasă ajunge să aibă dificultăți în a difuza o Biblie care nu avea nicio problemă. În final, în urma acestor demersuri, ordinul respectiv a fost revocat. Și a apărut apoi un articol în revista Epoca, un articol al arhimandritului Iulius Scriban, care spunea, parafrazez ideile lui Scriban, care spunea: într-o epocă în care sunt permise atâtea publicații porcoase, noi ajungem să interzicem Biblia și să punem tocmai Bibliei piedici. Cine se teme de Biblie? În mod clar, trebuie să fi fost niște presiuni venite din zona bisericească oficială care au blocat temporar accesul Bibliei la sate. Nu trebuie să pornim de la impresia că toți clericii ortodoxi au fost de acord cu această măsură. Iulius Scriban, arhimandritul Iulius Scriban, care fusese directorul seminarului central și care l-a ajutat pe Cornilescu în prima fază a carierei sale, în mod clar a fost intrigat, scandalizat de această măsură. Deci nu putem considera că toată lumea și-ar fi dorit să blocheze difuzarea Bibliei la sate, dar cel puțin anumite figuri din establishment și-ar fi dorit această măsură și, din fericire, ea a durat foarte puțin, dar asta arată și contextul problematic interbelic în care s-a lucrat. Perioada interbelică oricum a fost destul de violentă, s-a ajuns la asasinate politice, Arman Călinescu, Ighe Duca mai înainte și apoi Nicolae Iorga, deci oameni foarte influenți și importanți în plan politic au sfârșit în această manieră, ceea ce arată și intensitatea conflictelor politice și uneori și religioase, trebuie să o spunem. Cornilescu însă, plecând din țară în 1922 sau 23, încă nu cred că avem o dată definitivă aici, nu a mai fost implicat în astfel de polemici și dezbateri și a fost mai bine așa că a plecat, însă cei care au rămas aici au avut unii dintre ei de suferit din cauza contextului și a ostilității cu care era privită uneori mișcarea evanghelică. Să nu uităm, nu era o epocă a libertății religioase în sens modern. Multe mișcări erau doar tolerate, dar oricum unele nu recunoscute în sens oficial. Și totuși Dumnezeu a vegheat ca această versiune tradusă de Cornilescu să ajungă în mâinile oamenilor. În perioada comunistă au fost restricții, după cum își amintesc cei care au trăit-o, dar chiar și atunci s-a putut introduce Biblia clandestin. În mod excepțional, cred că a fost tipărită o singură dată în comunism în România, prin anii 85-87, cred că la tipografia Institutului Teologic Ortodox. Au reușit frații baptiști să meargă și să aducă filmele pentru tipărirea Bibliei, dar pentru omul obișnuit cred că era foarte greu să obțină o Biblie, nu se găsea cu ușurință și cei care obțineau un exemplar o prețuiau, cred, mai mult decât noi, care avem astăzi o sumedenie de versiuni, dar care trăim sub presiunea acestei vieți moderne, ultra-tehnologizate și
cu multe schimbări foarte rapide. Deci, când ne gândim la versiunea Cornilescu, trebuie să ne gândim și la o versiune care a avut de înfruntat multe adversități și care a ajuns până la noi, în ciuda acestor adversități. Deci, ar trebui să o privim cu mai multă prețuire, pentru că nouă ni se pare uneori că libertatea de care ne bucurăm este un fapt de la sine înțeles. Pentru unii credincioși din epoca interbelică, nu mai vorbesc de perioada comunistă, când restricțiile au fost draconice, libertatea nu era ceva de la sine înțeles. În privința aceasta, în momentul de față, este pe rol un proiect amplu de traducere a întregii scripturi, activitate la care și dumneavoastră sunteți angrenat. Cum se numește această versiune? Cam cât ați lucrat până acum la această traducere? Când estimați că va fi gata și dacă se poate să ne spuneți și care este componența echipei de lucru? În toamna anului 2014, noi am sărbat 90 de ani de la apariția versiunii Cornilescu revizuite. Cornilescu a publicat în 24 o ediție revizuită și cu ocazia acestei aniversări, a 90-a, au avut loc mai multe manifestări și colocvii, în urma cărora s-a lansat un volum intitulat Cornilescu din culisele celei mai citite traduceri românești a Sfintei Scripturi. Este o lucrare pe care am publicat-o în urma unor cercetări efectuate în Arhiva Societății Biblice Britanice, arhivă care astăzi se află la Universitatea din Cambridge. În urma studierii celor 550 de documente, am aflat că exista încă din anii 30 un proiect de revizuire a versiunii Cornilescu, proiect care a rămas fără finalizare din motive diverse. Cornilescu s-a îmbolnăvit într-o anumită vreme, n-a mai putut să lucreze. Societatea Biblică Britanică a trecut printr-o schimbare. Unii dintre cei care l-au cunoscut pe Cornilescu au murit. În finalul anilor 30 deja au început să zângănească armele în Europa. În 39 a început războiul. După instaurarea comunismului nici nu s-a mai pus problema să se mai poată face o revizuire. Prin urmare, o idee lansată la sfârșitul anilor 20 nu s-a mai putut pune în practică. După 90 de ani era nevoie să se lanseze o astfel de revizuire care să nu fie doar ortografică, așa cum s-au făcut de-a lungul timpului, pentru că mulți oameni au, Cornilescu, ediția revizuită o am. Mai mult ca sigur e vorba de o revizuire de ortografie, nu de o revizuire în sensul intenționat de societate și de Cornilescu însuși. Prin urmare, în 2015, în luna mai, Societatea Biblică Britanică a făcut primele demersuri și m-a invitat să mă gândesc dacă ar fi posibilă o astfel de revizuire prin contribuția unor filologi, bibliști proveniți din toate confesiunile evanghelice sau neoprotestante, ca să le spunem așa. În acest comitet de traducere, de revizuire, au fost cooptați filologi din Biserica Baptistă, creștină după Evanghelie, Penticostală și Adventistă. Și s-a creat și un comitet pastoral și în urma discuțiilor care au avut loc s-a ajuns la concluzia că într-adevăr este nevoie de o revizuire și materialul biblic a fost împărțit în așa fel încât mai multe echipe să poată lucra într-un anumit interval de timp și Noul Testament a apărut în 2019, poate fi găsit și online, fie pe Biblia, fie pe YouVersion, este și în format tipărit la Societatea Biblică Interconfesională, cred că poate fi găsit în orice librărie cu profil creștin. Pentateuhul a apărut anul acesta, cele primele 5 cărți ale Bibliei și poate fi de asemenea găsit la Societatea Biblică Interconfesională, cea care administrează textul Cornilescu. Și cum se numește această versiune? Ediția Dumitru Cornilescu revizuită sau EDCR prescurtat. Textul, cum spuneam, poate fi citit online. În prezent se lucrează la cărțile istorice, care sunt gata în proporție de jumătate, și la profeții mici, care de asemenea sunt gata cam 50%. Porțiuni din Vechiul Testament au fost revizuite deja de 2 ori, dar așteaptă o revizie literară care să dea textului acea culoare pe care noi numim cornilesciană, adică textul nu trebuie să fie foarte, foarte modern. Există versiuni moderne în limba română, există noua traducere românească, deci nu se dorește crearea unei versiuni moderne paralele.
Mai există și alte versiuni mai moderne care au apărut, dar care sunt de nișă. Se dorește ajustarea textului în așa fel încât el să păstreze această amprentă stilistică frumoasă pe care a dat-o Cornilescu, dar care în același timp să presupună ajustarea textului la limba actuală, găsirea unor formule care să fie mai ușor de înțeles și care să reflecte schimbările care au avut loc în acest interval. Această lucrare se bucură deja de o apreciere chiar dincolo de spațiul confesional protestant. Recent îmi spunea o profesoară catolică ce predă la Universitatea din București că merge la cursuri întotdeauna cu Noul Testament, EDCR, și că le vorbește studenților, le predă din el. Sunt cursuri de Biblie, de Noul Testament, și am întâlnit preoți ortodoși care îmi spun că citesc și că au adoptat Noul Testament EDCR pentru lectura personală. Sigur, când vine vorba de lectura oficială, fiecare biserică, bisericile tradiționale au textele agreate în mod oficial, dar versiunea Cornilescu și în anii 30 sau 20 era citită de oameni din diferite confesiuni, nu doar de evanghelici sau de protestanți. Pentru noi este o bucurie atunci când acest text ajunge în mâinile unor cititori din confesiuni diverse și notele explicative care sunt incluse în text îl ajută de asemenea pe cititor și încercăm să găsim acel teren neutru și să nu introducem, deși suntem din tradiții religioase diferite, să nu introducem particularitățile noastre personale într-o traducere, ci să lăsăm textul să vorbească pentru sine și să ajungem la nuanțe diferite, dacă este cazul, dar să avem totuși un text comun. Și aici este frumusețea acestui demers, cred, faptul că ajunge la cititori din contexte diferite. Ne apropiem de finalul acestei ediții. Mulțumim, domnule profesor, pentru aportul dumneavoastră în înțelegerea contextului în care a apărut această versiune a lui Dumitru Cornilescu, această traducere în înțelegerea populară, și totodată pentru că ați nuanțat providența lui Dumnezeu și călăuzirea sa atât în viața acestui slujitor al lui Dumnezeu remarcat și care a avut un ecou important în acea epocă și iată până în zilele noastre. Mulțumim lui Dumnezeu pentru contribuția pe care a avut-o Dumitru Cornilescu în traducerea cuvântului lui Dumnezeu și totodată și astăzi Dumnezeu a ales oameni care să traducă cuvântul lui Dumnezeu pe înțelesul nostru, adaptat înțelegerii contemporane. În privința aceasta mulțumim domnului profesor Emanuel Conțac pentru gândurile minunate, pentru împărtășirea acelor evenimente din viața lui Dumitru Cornilescu și totodată pentru efortul pe care îl depune la această traducere nouă a cuvântului lui Dumnezeu. Vă mulțumesc și eu pentru invitație. Sunt întotdeauna smerit de gândul că putem contribui, eu și colegii mei, la transmiterea într-un limbaj inteligibil, accesibil, frumos a mesajului lui Dumnezeu pentru generația căreia aparținem noi. Vă mulțumim și dumneavoastră, radioascultătorii noștri, că ați fost cu noi. Dorim ca binecuvântarea lui Dumnezeu să ne însoțească în citirea, lecturarea cuvântului lui Dumnezeu pentru practica vieții de credință.